FCSB a câștigat Supercupa României după ce a învins-o pe Corvinul cu scorul de 3-0 pe stadionul din Ghencea. Începutul primei reprize a fost unul în atac pentru Corbi, cu mai multe ocazii de gol în poarta FCSB. Cu toate acestea, în minutul 21, Miculescu a reușit să înscrie cu o lovitură de cap în poarta albaștrilor. Repriza a doua a fost dominată de cei de la FCSB. Marius Ștefănescu a punctat pentru 2-0 în minutul 52 cu un șut la colțul lung. În minutul 80, cei de la FCSB au mai marcat un gol. Și eu am simțit, mai ales prima repriză, am simțit chiar că puteam mai mult. Am avut două, trei situații foarte bune de a intra în joc. Mă nemulțumește puțin că am luat acel gol, prim gol, foarte ușor. La pauză, cu toții eram conștienți că se putea mai mult din prima repriză. Intrăm în a doua repriză și facem cadou golul 2. După care, așa a fost, ne-am pierdut reperele, n-a mai existat decât o echipă pe teren. Cumva trebuie să ne obișnim cu astfel de jocuri. Noi am ajuns până aici, întâlnim cu totul alt adversar. Axi nu e o echipă combinativă de talia Stelei, dar e o echipă foarte puternică. Din acest meci avem de învățat gestionarea momentelor. E o atmosferă frumoasă. Sunt meciuri frumoase pentru noi. Încercăm să ne bucurăm de fiecare meci în parte. E clar că rezultatul nu e cel dorit de noi, dar să fim sinceri cu noi, am întâlnit poate cea mai bună echipă la momentul de față din România. O echipă cu jucători foarte buni. S-a simțit pe teren lucrul ăsta, cu jucători de calitate care au făcut diferența în momentele cheie. În Europa vedem, pentru că pe cei de la FCSB știa mai bine decât pe cei de la Paxi. Cred că FCSB-ul e o echipă mult mai bună pentru nivelul ăsta. Cum a spus și Max, am întâlnit atât în cantonament cât și acum echipe foarte puternice, campioane în țările lor. Ne-au pus probleme, cum a fost și în seara asta, dar încercăm să corectăm toate greșelile pe care le-am făcut, să încercăm să facem cât mai puține și să ieșim cu un rezultat mult mai bun. Corvinul va juca în 11 iulie în preliminariile Europa League împotriva lui Poxi din Ungaria.